analitic critic despre reacția instituției religioase față de legea care introduce educația sexuală în școli. Pe o rețea de socializare, această instituție califică această lege drept, citez, atentat asupra inocenței copiilor. Asta este părerea lor. Ce vreau eu să văd? Vreau să văd cum au ajuns la această declarație și ce interese ar avea în spatele acestei afirmații. Ce știm cei mai mulți despre dogma religioasă și sexualitate este că aceste două nu se împacă prea bine. Pentru religie, sexualitatea înseamnă 90% păcat, este condamnată, este un păcat care te duce în iad, ceva de care trebuie să ne ținem cât mai departe. În altă ordine de idei, ce se observă este că această instituție în secolul 20 și în secolul 21 pierde tot mai mulți practicanți, pierde teren, cum se zice, și cetățenii sunt mult mai puțin interesați de dogma religioasă și de învățăturile bisericești. De ce? Pentru că viața în societatea secolului 21 este condusă de legea profitului, de legea utilității, adică un produs, dacă nu este util, va dispare după piață. În țările, să zic, civilizate, vestice, se vede foarte clar declinul religiei creștine și scăderea interesului cetățeanului față de această religie. Și zic, observația mea este că acest declin este datorită lipsei de rezultate a acestei religii, care amenință cu iadul pe cei care păcătuiesc și promite raiul celor care duc o viață plină de frustrări și plină de chiar chinuri, să zic. Întoarce și celălalt obraz celor care celor care îi pălmuiesc, nu-și urăsc dușmanii, etc., etc. Ori nu există nicio dovadă clară că cei care au murit ducând această viață s-au dus în rai. Aceștia nu pot fi contactați, raiul acesta nu poate fi verificat, iadul iarăși nu poate fi verificat. Chiar se vede că mulți au ajuns la concluzia că iadul și raiul sunt aici pe pământ. Ce este după ce murim? Sunt multe teorii și părerea mea este că au rămas teorii.
și civilizația vestică a renunțat la această religie din această cauză. Nu au nevoie. Au văzut că nu au nevoie și pot trăi fără religie foarte fericiți și foarte bine. Altfel este situația în România, unde nivelul de trai este catastrofal pentru 70% din populație, unde omul își pune speranța în Dumnezeu, unde omul își pune speranța în viața de după moarte, în raiul de după moarte, dar aceste speranțe și aceste așteptări sunt tot mai flagrant dezmințite și încălcate. Ce ține pe om din punctul de vedere al unui observator obiectiv, ce ține pe omul, pe român, îl ține legat de religie, sunt două situații. Una, cei care sunt disperați, săraci și să agață de ultimul pai, acesta fiind religia. Și a doua situație, mafioți, politicieni și categorii din acestea care au o putere asupra unui număr mai mic sau mai mare de oameni și prin religie ei se declară bisericoși, ei se declară, vin la biserică, fac donații, fac etc., etc., și prin faptele lor li se iartă păcatele, că fură, li se iartă păcatele, că nu respectă legile Sfintei Scripturi. Dar viața lor merge înainte. A celor bogați și corupți și, să zic așa, păcătoși care păcătuiesc pe față și Dumnezeu nu-i troznește, nu-i pleznește, fiind pedepsiți după moarte, și a celor săraci care își duc zilele de la o zi la alta în speranța că vor fi mântuiți și după moarte vor ajunge în paradis. În România, religia este o pârghie destul de importantă pentru manipularea maselor și se fac investiții în această pârghie ca să devină mai puternică și mai rentabilă în mâna celor care au puterea. În acest context, răspunsul la legea privind educația sexuală în școli este o acțiune de consolidare a imaginii și a puterii instituției religioase și de atragerea părinților de partea acestei instituții și, dacă se poate, și a copiilor. Rezultatul probabil nu va fi cel calculat și problema educației sexuale va rămâne în România o problemă gravă, derivând și în a doua problemă care este în România, natalitatea, care este catastrofală. Și acest dezastru la capitolul natalitate are legătură cu educația sexuală și este rezultat al politicii economice și politicii sociale din România. Eu zic că dacă această instituție ar fi vrut să facă un lucru
bun și să ajute și copiii și poporul român era să se implice într-adevăr în educația sexuală și să promoveze natalitatea într-un mod cât mai, această promovare să fie într-un mod cât mai natural, nu cum a fost pe vremea comunismului, să arate avantajele de a naște copiii la o vârstă cât mai fragedă, adică 18 ani, și de a asigura acestor cupluri și mamelor care sunt singure și nasc la această vârstă condiții ca viața lor și a copiilor să se desfășoare cât mai aproape de normal și să nu fie stigmatizați social și economic, cum se întâmplă în România. O mare problemă în România sunt mamele singure, care sunt arătate cu degetul de societate și în afară de asta, poate 90% din ele au mari probleme cu economice, adică probleme financiare. Nu găsesc de lucru, foarte greu să crească copilul și să țină, să aibă și un job. Această situație, zic eu, este criminală pentru că vârsta optimă pentru a face copii este tinerețea. Bine că dacă poți să faci și la o vârstă mai înaintată, foarte bine, dar copiii cei mai sănătoși sunt cei născuți concepuți în perioada tinereții. Ori în această perioadă cuplurile, sau chiar dacă nu sunt cupluri, și femeia și bărbatul trebuie să-și găsească de muncă, trebuie să-și facă o carieră. În multe cazuri, dacă se întâmplă să apară o sarcină, aceasta este nedorită și situația pune mari presiuni asupra femeii, dacă este o femeie singură, sau a cuplului, de a renunța la această sarcină. O mare problemă a dogmei religioase este că condamnă relațiile sexuale înaintea căsătoriei, un lucru care este normal odată ce adolescența vine cu o explozie de hormoni și să reprime acest val de hormoni este ceva ce generează stresuri, generează chiar și probleme psihice. Aici este locul unde educația sexuală poate să facă cel mai bun lucru, să aducă cel mai bun lucru în viața copilului și adolescentului, să preia această furtună de energie și să o folosească la modul cât mai adecvat pentru a avea o viață fericită și cât mai eficientă, să zic așa, din toate punctele de vedere. Ori soluția religiei în această situație este negarea și interzicerea și abstinența, care aduc o mare ipocrizie în comportamentul, să zic, al credinciosului, pentru că acești hormoni lucrează la nivel psihic, creează fantasme, creează dorințe, care, reprimându-le și tot reprimându-le, nu se
nu se opresc, nu se anulează, nu se reduc. Ele se acumulează și se acumulează. Și depinde cât de mult se acumulează, depinde cât de puternic este emoțional și psihic adolescentul, copilul, pot avea efecte neplăcute. Din acest motiv, o pregătire de calitate poate face din o pregătire de calitate la acest capitol al vieții, poate face din copil și adolescent un cetățean reușit din punct de vedere al societății. Într-adevăr, trecerea de la copilărie la adolescență poate fi traumatizantă, nu în puține cazuri. O pregătire fizică și psihologică poate face din această trecere o etapă importantă a vieții, un start în viață de care viitorul adult poate să-și amintească mereu și să o folosească drept baterie morală de la care să-și încarce psihicul pentru solicitările vieții, care nu vor fi puține și nu vor fi ușoare. Pentru că viața este o luptă și această luptă, după părerea mea, nu se termină decât atunci când s-a terminat viața și a intrat în neființă. Spun neființă pentru că atâta văd și atâta înțeleg din moarte. Nu vreau să spun că sunt ateu, nu vreau să spun nici că sunt credincios în creștin, catolic, etc., etc. Pot găsi argumente și că Dumnezeu există și că Dumnezeu nu există. Problema pentru mine și cum o văd eu este ca omul să-și trăiască viața într-un maxim de fericire și de vise împlinite. Dacă după asta mai urmează ceva, foarte bine. Dar cât am studiat eu, nu am văzut să se confirme viața de după viață. Sper să fie totuși, chiar dacă nu am argumente zdrobitoare că există viață de după viață. Revenind la reacția instituției, se vede ca o oportunitate de a ieși la vedere și de a se bate cu pumnul în piept, de a câștiga din această situație capital uman și poate și capital financiar. Analitic critic, învățați să gândiți liber. Sănătate, numai bine!